Cel mai așteptat model al anului pentru Audi tocmai a ajuns în România. Poate fi văzut în showroom-uri și poate fi cumpărat. Prin urmare, l-am luat să-l inspectăm un pic înainte de un test adevărat. Iată ce am observat la o privire scurtă pe afară. În primul rând, deși este uriașă, mașina pare doar un break mai înălțat, pentru că designerii au lucrat mult nu doar la linii, ci mai ales la proporții. Cumva, pe Q7 până și jantele astea de 21 de inci par mici, mai ales dacă le privești din lateral. Apoi, liniile acestui Q-Design, cum îl numesc oamenii de la Audi, sunt prezente peste tot. Îmbracă aripile spate, astfel încât ele primesc volum. Conturează oglinzile, trasează capacul portbagajului și definesc farurile, spoilerul sau grila, în același timp în care țâșnesc pe capotă. E plină de linii drepte peste tot mașina asta, ceea ce vine ca un duș rece după designul prelins al generației pe care o înlocuiește. În fine, noul Q7 este mai ușor decât generația anterioară, cu 325 de kg, mulțumită nu doar reducerii în greutatea șasiului, ci și a unei soluții constructive care a folosit din plin aluminiu la uși, la capotă, la haion și la aripile față. Până la episodul viitor, când probabil ne vom fi plictisit să o privim doar de afară, puteți intra pe site-ul oficial să vă jucați în configuratorul mărcii.